Lasă guște acolo. Hai că nu spune și ăla, lasă. Băi, moșu, tu și pregătește aia psihic, mașează-i. Da. Săgeata. Nu joacă bine. Are și mie, da. Îi dă bătaie, hă? Să mergi la toți, da? Cum? Și faci un CD-ul. Da, eu și mă vorbesc așa și să dăm pe site la federație să vadă. Da. Dă măcar pe pachet biscuit pentru asta? Nu contează, nu, spală că au venit. Dacă ai văzut cum mânca una... Nu aici, federația. Federația, că așa mă dă. Dă primărie să mă interesează. Du-te, Cristi, du-te! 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 Vedi și s-a oprit. Tot săgeata aia. Tot săgeata aia. Băi, Andrei! Andrei! Baba, vină în față! Gata, încălziți-vă! Gata! Du-te, du-te! Hai, gata, hai că mergi, mergi. Lasă că n-are nimica, mergi. Hai, următorul, următorul. Hai să vedem. Du-te, Cristi! Da, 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 da. Bine! Cristi, că nu... Hai cu curaj că poți! Cristi, nu te opri, bagă mâna acolo! Merge! Stop! Du-te tu acolo! Intră aia! Și mie îmi spune că bag și ăsta, că ăștia sunt mai mici, știi, da? Hai, nu nimic! Iulian! Iulian, vină cu un pic! Se duce la burladă. Iulian, vină cu Cristi, vină și tu! Venelu! Venelu! Da, așa, hai! La burlat că nu... Hai, hai, nu un pic! Este Valeria. Mișcați-vă, mișcați-vă! Mișcați-vă! Ține-vă mai mișcați! Ca să... Nu mă interesează. Auzi că mai joc eu cu ăștia cu humorul, și care e humorul. Gata, bagă acolo! Hai, lasă, încălziți-vă! Voi jucați cu gura humorului. Dar nu-i făcut de tată. Doamnă Ghideaneu. Băi, nenelu, dar învață-i bre să bagi bosul acolo, tu-i gura, mă, numai ia gață de acolo. Hai!
E lovit? Zi ce vrei să... A pierdut cu trenul.